Salutare prieteni, am revenit cu un episod nou. Așa cum v-am promis, de Minecraft cu capcane. Sper că o să vă placă, avem și un skin nou, vă place? Bine, deci să începem. Să facem capcane. Stați doar puțin. Mă, ce fac, Doamne, unde am apăsat? Doamne, ce fac și eu. Deci, ies de pe lume. Doamne, Doamne. Ce fac și eu, vă dați seama. Unde se tări? Imediat ne vom apuca de capcanea. Deci, întreb. Plăci, stoane, plăci, ne mai trebuie piatră și vă mai arăt pe parcurs. Unde să facem? Vedeți seama, dar nu e. Aceasta este invitată de mine. Deci asta este mânătoare cu prins. Trebuie să ne găsesc aici. Că dacă găsesc, da. Îmi văd că se doresc. Această capcană nu este încă mortală. Am încercat să fac cât de mortală am dar nu înțeleg. Voi mai crea altele mortale. Poate cu lavă. Astăzi voi mai arăta niște capcane. Fiindcă este amuzant să jucat multiplayer. Și am jucat și acum nu de mult în multiplayer cu în scară. Și cum să spun, era amuzant că eu cădeam capcane și puneam capcanele în toate spații. Era perfuzat. Eu făceam capcanele pe creativ, era perfuzat. Capcanele astea au fost testate de mine și vă spun că nu este destul de confortabilă, absolut. Bun, și avem nevoie de un cufăr, niște cristale. Unde sunt? Și punem niște cristale, nu spuneți că nu am pus.
din ceva mai solid, poate piatra ăsta, de centimetri, dați asta, poate și. Aici iară, bilețe. Cred că e bine. E bine. Un diamant gratis, să vă demonstrez. Asta sper că nu e gata. Uite. Să spun, iau diamante. Să spun, iau diamante, dar cum nu le iau. Vreau să ies afară. Uite atent, s-a închis totul. Nu s-a închis totul. Nu mă mai lasă să ies. Înțelegi? Uite. Chiar nici pe aici. Uitați așa. Voi trebuia să folosiți un material mai solid. Nu mai pot ieși. Orice faci, nu mai pot. Ieși. Acela e închis. Vedeți? Vreau să ies. Vreau să ies. Asta l-am spart. Să spun așa l-am spart. Ce puteți pune? Mi-a venit o idee. Un bloc cu diamant. Ca să creadă că sunt diamante gratis. Și intrăm. Nu nimic. Uite, ce punem noi? Nu totul. Cum eu voi sparge aici. Cu al doilea rând este că este pentru că astea nu se mai mișcă. Vedeți? Astea stau jos și alea stau sus. Vedeți? Aceasta o puteți căuta și pe internet. Doar că nu o găsiți ca asta e inventată de mine. 100%. Și să vă mai arăt una pe care cred că o știți. Pentru asta vom avea nevoie de dinamită. Dar nu vom avea nevoie de așa ceva. Să spun, voi puneți dinamită. Puneți multă dinamită. Asta puteți pune iar.
cădea. Asta este mai bună că nu se poate, nu te umfla. Și mai de o ceva obscură. Cred că ați mai văzut aceasta. De aia nu este. Este destul de bună, să spun. Fiți atenți. Punem doar aici. Un moment. Pare că e o mică. Până când mine a explodat. Bun. Deci v-ați convins. Acum voi face, cred că vreau să fac una cu lavă, dar în următorul episod, și pe curând. Și nu uitați, dați like.